Am reușit lume și am făcut 100 de milioane într-un final și da, îmi pare rău că nu ați văzut videoclipurile, nu știu dacă vă pare rău, dar mă rog, hai să vă arăt că chiar o cumpăr la 100 de milioane. Avem, ce vrea să-mi apare la, îmi vrea ceva la, aha, da, nu-mi place, sincer, nu, hai, mă rog, de. Hai să ne cumpărăm facilă de vis. Asta costă 100 și prinde foarte puțin, de ce? Asta e un, nu știu ce e asta. Știu că există și mașini la un, uitați-o, am cumpărat-o. Și da, nu știu, culoarea este neapărat gri, nu este și galbenă care e urâtă. Și negru care îmi place. Avem și un gri deschis și un gri închis și cred că rămâne griul închis. Are și modele de astea, deci hai să... Nu punem niciun model. O să o luăm pe asta. De ferește. Noi dăm doar un match cu ea, deci nu... Să nu ziceți că, auleu, de ce ne ții atât de mult timp? Nu vă țin mult, dăm doar un match. Oricum era mașina visurilor mele de la început. Și hai să încercăm pe Lodon. Lodon fiind asta. Nu asta, sincerul. Și ăsta e Urus, pe bune. 200 la mult. Și asta e mașina. Toată să nu. Uitați-o. Gata. Am început runda și să vedem că prinde 250 de cai putere, ceea ce mi se pare destul de puțin ferm. Sincer, pentru început mi se pare foarte tare. Și da, chiar merită să vedeți 10 reclame ca să puteți cumpăra așa mașină. 10 reclame, ține-i minte, 10. Nu. Mercedesul nostru este gata de dar cam puțin prinde la oră, nu vi se pare? Dar vezi că faci de scurtia, pe bune vorbesc. 260. Zici că e mașina mea iubită de mult. Avem Mercedes. Și nu stă bine pe drifturi să vă anunț. Bă, hai mă, ce faci? Du-te și sparge-l pe locul întâi. Așa mă refer când spun. Bun, cred că vom câștiga cu locul 2, că nu prea se la drifturi. Dar în schimb se pricepe la ce vreau eu să facă. Îmi place când aterizez cu fața. Da, e o mașină bună de începător. Mai ales pentru primele noti. Da, nota 10 nu. Drifturi nu foarte bine. Dar da, pentru 250 de cai putere merită banii. Ia fiți atenți. Ia, vreau să vă arăt acolo, dar vă arăt altfel. Merge. Margine. Pentru că mi-a plăcut designul ei, pentru că îmi plac mașinile de tip Mercedes. Da, v-am spus.
tip, așa. Driftul nu prea asta bine. Vom mai da încă un match. Cine simte? Încă un match. Și văd că cu mașina asta fac un pic mai mulți bănuți. Locul 1, locul 2, dar cred că vom... This is a peaceful game. It's like meditation. Oh my god. What is this? Devil level? Hidden level? What? Interesant. Hai, încercăm. Mă rog, hai. Ieșim. Știu, am 10% și îl voi băga. Nu am cablu, asta e. Încă un match la Lozon și gata, încheiem videoclipul. Încă mașina asta e fraită pentru avansat. Nu cred că vei prinde foarte mult cu ea. Îți dai seama, man, să fii tu la prima mapă cu mașina de 400 de cai putere și începătorii ăia veci să aibă una de 350 de păi rămâi în spate cu asta în primul rând. Ia. Dacă mi-ați văzut tipul de... Ați văzut cum s-a bușit aia? A zis că acum mi se pare că se ține un pic mai bine pe drifturi. Da, hai să băgăm viteză și să... Hai, papa. Aha. Păi dacă stai în spatele limuzinei, ce vrei să-ți faci? Ghiși unde ne ducem. Bagă-mă! Bă! Hop, încearcă să rimeri toate astea. Nu l-am rimerit, dar la ultimele 3. Scuzați-mă. Dar cred că o să-mi vină cineva din spate. Nu? Atunci hai să mergem încet. Pentru curte nu mi se pare că ar bună. Să știți. Deci curte mi se pare foarte slabă. Pentru mers așa pe drum cu ea mi se pare foarte bună. Ia fi să cum, ați văzut? Să nu, să încercăm partea asta, că mereu n-am încercat-o. Sau am încercat-o. Da, de nu vreau eu să încerc asta. Ia și... Mașină. Hai! Bun! 2 și buset. A fost partidă, nu să nu vâneați. Asta trebuie să facă. O, bagă-mă drift! Nu înțeleg prin drift. Nu-mi place. Nu sper. Mi-am dat și tonul de bani pe ea. Nu-mi place. Nu da 4. Nota 6, hai să zicem că e frumoasă, prinde destul de multițări. Multițări, nu mult. Da, cu asta am încheiat videoclipul. Sper să dați like și la ăsta. Asta e o mașină groasnică și să nu fiu cumpărat. Da, de vedere.